Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Bugi, Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Ce vor. Există un motiv când bărbații greșesc, când la femeile lor nu mai găsește ce își doresc, sau din prea multă iubire o dau în plictiseală, și din gelozie pur și simplu în prosteală. Există un motiv când bărbații greșesc, când la femeile lor nu mai găsesc ce își doresc, sau din prea multă iubire o dau în plictiseală, și din gelozie pur și simplu în prosteală. Bugi, Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Bugi, Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Hai bugi, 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 buiaca, vă spune Guță ceva, ceva, și v-am un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Hai bugi, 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 buiaca, vă spune Guță ceva, și v-am un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Femeia care iartă e numărul 1, asta este moda secolului 21. Așa sunt bărbații, o mai fac pe dos, le pică părăria, dar nu lasă jos. O scutură de praf și și-o pun în cap, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Femeia care iartă e numărul 1, asta este moda secolului 21. Așa-s bărbații, o mai fac pe dos, le pică părăria, dar nu lasă jos. O scutură de praf și o pun în cap, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Bugi, Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Bugi, Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Hai bugi, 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 buiaca, vă spune Guță ceva, și v-am un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Hai bugi, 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 buiaca, vă spune Guță ceva, și v-am un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Lăsați bărbații să facă ce vor. Bugi, Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor. Bugi, Bugi, Buiaca, Guță și Mădălina, avem un mesaj pentru voi femei. Lăsați bărbații să facă ce vor.